Нет, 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 придурок, ушел. Знаешь что? Ну, если нет, то есть второй, если третий. А, что? Да, 50 евро, all inclusive, мини-гини. А, нет, нет, для макси-гини надо 100 евро, там все all inclusive. Без этой левицы, без этой бланы. Все, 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 меня снимают, все, пока, пошел, пошел. Все. Там даже куркани. Хуль-хуль-хуль. У меня проблемы с куркани в Молдове, знаете? Bună seara! Știți, da, eu sunt, da, o panoramă, parașută, cum se spune, o guristă și recunosc. Știți, numai că nu înțeleg, mă, oamenii de ce nu recunosc că nu joacă cinstit. De ce în Republica Moldova, ca să obții ceva, trebuie neapărat să iei un mic paclonțic? Sau să dai mită, să cumperi ceva, să ajungi prim-ministru, trebuie să dai niște bani, să faci chestia aia, niște bani. De ce puii mei? Nu se poate oare de lucrat în țara asta cinstit? Da, astăzi este un eveniment foarte frumos în Republica Moldova, astăzi VIP-ului magazinului, adică VIP magazin decernează premiile omul anului, categoria teatru, categoria religie, categoria televiziune, primesc niște trofee superbe! Numai că nu înțeleg, drag VIP magazin, dacă mă mai postezi în vreun top și nu joci cinstit, atunci să te bag în Chișinău. Da, pentru că am tot dreptul și aveți și voi tot dreptul să faceți un top, să decideți voi, dar nu băgați oamenii să voteze, după care să vă căcați în voturile oamenilor și să puneți pe cine vreți voi. Da, bineînțeles că acum... Ce? Ceas. Da, acum este și top cele mai 100 sexy domnișoare. Fetelor, nu aveți nicio șansă, nu votați, că oricum o să aleagă ele sau ei. Și dacă voi desemnați omul anului, eu am decis să desemnez anul ăsta trofeul anului. Da, este un trofeu miraculos, un trofeu care îl merită, de fapt, mulți din Republica Moldova îi merită și băieții, uite, patru. Ăsta e tâmpit. Nu-ți dau mă ție că eu... Sunt o tâlpă cu respect. Deci, recunosc. Anul acesta am fost foarte inspirată și am zis pentru VIP magazin, pentru că lucrează cinstit, un trofeu. Da, e un penis, se mai spune. Este și un oraș. Ola, la la la. Da, e din piatră naturală și vă rog foarte mult să veniți să vă ridicați premiu sau vin să vi-l aduc eu, că totuși am fost invitat la acest eveniment, dar scuzați-mă, nu am forță, nu am stare, mă doare de evenimentul vostru, la revedere și la anul vă rog să mulțumesc oamenilor care m-au votat. Nu că nu e o revoltă, e un fel de